denumirea limbii acestui popor, limba română. Bună seara, dragilor! Bine ați venit în platoul Express TV la Aducem Basarabia acasă. De fiecare dată când pășim un alt capitol al vieții, învingem frica de necunoscut. Locul însă unde ne așteaptă cei dragi sau locul pe care îl creăm noi pentru ei este numit acasă. Invitata mea din această seară este o tânără studentă la jurnalism venită din Basarabia, la Galați, acum câteva luni. Este o fire ambițioasă, în același timp de un calm extraordinar, dar mai multe detalii despre ea aflăm în această seară într-o atmosferă degajată aici, la Aducem Basarabia acasă. Olivia Chelban este invitata mea, o salut cu mare drag și zic bine ai venit la noi! Salutare, bine te-am găsit, îți mulțumesc pentru invitație. Și eu îți mulțumesc pentru că ai acceptat-o. Pentru început vreau să-mi spui mie, dar și telespectatorilor noștri, cine este de fapt Olivia? Păi, după cum ai menționat și tu, eu sunt studentă la jurnalism anul întâi. Sunt o persoană calmă și de multe ori mi este frică de nou, de orice este nou, dar în același timp răspund și provocărilor cu mult curaj. Asta am sesizat și eu de când te cunosc, de aceea descrierea mea a fost o fire ambițioasă, în același timp de un calm extraordinar. Vreau în această seară să ne întoarcem în timp și să vorbim despre copilăria ta. Vreau să vorbim despre copilăria ta acasă la țară, despre locul în care te-ai născut și ai crescut. Ești din Văleni, raionul Cahul. Da. Povestește-ne cum a fost copilăria ta la țară. Păi pot să spun că generația mea, generația noastră, a fost una dintre ultimele care s-au bucurat de o copilărie cu adevărat fericită. Așa e. A fost foarte frumos, mi-aduc aminte cu drag. Chiar dacă am uitat din aceste amintiri, consider că copilăria mea a fost una dintre cele mai frumoase și sunt foarte, foarte bucuroasă că am avut ocazia să am așa o copilărie. Să petrec nopțile pe uliță, să le petrec vara până seara târziu cu prieteni și să ne jucăm la toate jocurile posibile și imposibile la care noi ne gândeam. Și cu siguranță alea nu erau la laptop sau pe telefon. Da, eu ieșeam așa de mult afară și da, mai apoi, pe la 10 ani, a apărut și laptopul în viața mea și calculatorul și am sesizat că tot îmi doream să petrec mult mai mult timp afară, pentru că erau prieteni și chiar dacă pe calculator erau jocuri, afară erau prieteni cu care puteam să vorbesc și cu care puteam să interacționez. Sper că acum copiii să primească aceeași bucurie din timpul petrecut afară, deși nu cred că este așa de plăcut să stai în fața unui ecran când tu ai posibilitatea să ieși afară, să trăiești, să faci lovituri, să te lovești, să vii acasă și mama ta să te bandajeze. Sau, dacă nu, mama și afară pe drum. Adică... Așa e. Ai avut mulți prieteni în copilărie? Da. Eu, dacă am trăit la țară, cine era pe stradă era prieten. Nu conta de unde vii, cine ești, cât de mare ești. Atât timp cât tu locuiai pe stradă, tu erai prietenul meu. Cum s-a schimbat asta în timp? Ai la fel de mulți prieteni acum? Sau ce înseamnă a fi prieten în viața Oliviei astăzi? De obicei, la prima vedere par o persoană introvertită. Și așa și sunt, doar că atunci când vorbești cu mine și atunci când eu ajung să cunosc o persoană, mă deschid foarte mult în fața ei. Și da, pot spune că am un cerc destul de larg de prieteni, pentru că încerc să mă fac plăcută peste tot pe unde mă duc și chiar dacă uneori se mai iscă certuri, încerc să las mereu loc de bună ziua peste tot. Așa e, până la urmă trebuie de lăsat ușa deschisă de fiecare dată când ieșim din viața oamenilor. Da. Povestește-ne o amintire legată de copilăria ta, ceva ce ți-amintești și de fiecare dată râzi cu mult drag când ți-amintești de acest lucru. Țin minte jocurile de fiecare seară și cel mai popular joc era magazinul. Așa, cu frunze în loc de bani. Frunze în loc de bani, nămol în loc de sarmale și tot felul de jocuri. Și țin minte că s-a întâmplat că un copil mai mic chiar să creadă că mâncarea noastră era sarmale. Așa. Și să o mănânce. Au avut și ei... Da, degustarea. Degustarea. Și-au dorit să deguste și eu sunt sigură că le-a plăcut la nebunie și
Îți înțeleg perfect amintirile, pentru că am aceleași amintiri legate de copilăria mea și atunci verile și nopțile petrecute așa în mahala, cum zicem și noi, și-au lăsat amprenta frumos astăzi. Da. Ceea ce, cum ai spus și tu, copiii de astăzi nu mai pot trăi și savura aceste momente. Ai fost un copil care a avut de mică responsabilități sau ai savurat din plin farmecul copilăriei? Am savurat din plin pentru că eu sunt cea mai mică în familia mea. Așa. Și frații mei au rămas cu treburile casnice și eu eram doar așa. Țin minte că atunci când eram mică, părinții mei au plecat acasă și le-a dat fiecăruia ce să aibă de făcut și dat fiind că eram mică, pe mine m-a pus să am grijă de ei. Așa, o sarcină grea. Da, așa de responsabilă m-am simțit și apoi după acea zi eu ziceam, eu vreau să fiu primăriță, pentru că eu mă descurc așa. Să comand lumea. Se părea ca fi interiună. Da, mi se părea o responsabilitate enormă și mă simțeam un om așa de important, pentru că eu nu făceam nimic. Dar știu că atunci când eram mică, conștientizam că atunci când frații mei vor pleca, toate responsabilitățile vor rămâne pe mine. Și o perioadă așa și s-a întâmplat, adică... Am înțeles. Totuși e un avantaj să fii cea mai mică, dar și, da, dar și un dezavantaj. Așa e. Cine au fost oamenii care ți-au marcat copilăria? Nu știu, cu sfaturi, poate cu anumite lecții învățate? Consider că bunica mea, bunicii mei și părinții mei au fost cei care mi-au zidit caracterul, cei care m-au încurajat în fiecare moment al vieții mele. În fiecare înfrângere pe care am avut-o, ei au fost acolo să-mi zică, tu doar atât ai putut, sau eu sunt sigură că tu ți-ai dat toată puterea și tu ai făcut cum ai putut mai bine. Și încurajări, iar apoi și frații mei și acum când întâmpin unele greutăți, ei sunt acolo să mă încurajeze. Știu că eu, dacă eu cad, cineva este să mă prindă și acel cineva este familia mea. Foarte frumoasă. Ce lecții ai învățat de care ții cont astăzi la facultate, iată atunci când ai pășit într-o altă lume sau mai bine zis un alt capitol deschis al vieții tale? În primul rând, cred că am învățat să nu renunț, oricât de greu mi-ar fi, și am moștenit aceasta de la mama. Atunci când cineva ne spune că noi nu putem reuși, noi ne dăm toată ambiția și apoi reușim. Și probabil acesta este cel mai bun sfat, să nu renunț niciodată și să țin mereu capul sus, să nu las pe nimeni să mă doboare și mereu să-mi spun punctul meu de vedere. Atâta timp cât eu știu că este corect, eu să-mi le expun și să nu mă las dobărâtă de nimeni. În toată perioada copilăriei, ți-a fost cineva drept exemplu și după care ai vrut să-i urmezi calea? A existat o persoană din familia ta? Da, a existat fratele meu, cel mai mare. Uh-huh. Pot să spun că eu și acum îmi doresc ca când o să cresc să ajung ca el. Adică l-am văzut că este o persoană foarte inteligentă și eu îmi doresc ca să știu atât de multe lucruri cât și el știe. Îmi doresc să nu-i pun eu lui întrebări, dar să-mi pună el mie întrebări. Cam așa și vreau să ajung. Da. Pe lângă primăriță, așa cum zici tu, ce ți-ai dorit de mică să fii? Ce ai visat sau ce talente au marcat copilăria ta și ți-ai dorit să le faci pe viitor? Pot să spun că pe decursul anilor am vrut așa de multe să fiu. Uh-huh. Am început de mică, voiam să fiu bibliotecară. Apoi am vrut să fiu profesoară, apoi profesoară de limbă și literatură română, apoi în clasa nouă voiam să fiu jurnalistă, dar voiam să mă duc și la armată, voiam să fiu polițistă. Așa. Cam mai apoi, pe la liceu, iar să-mi doresc din nou să fiu profesoară de limbă română. Așa că am oscilat puțin între aceste două. Când vorbești despre profesor și bibliotecar sau bibliotecă, mi se duce gândul la cărți. Ai o pasiune aparte pentru cărți? Da, îmi place foarte mult să citesc, îmi place să citesc câte puțin din toți, adică nu contează genul, citesc și istorie, citesc și beletristică, citesc de toate, pentru că știu că este o metodă bună de a înțelege, de a căpăra multe informații. Te duce cu gândul la cărți, dar pe mine mă duce cu gândul la copii. Îmi place foarte mult să fiu în preajma copiilor, să lucrez cu ei, să țin minte că îmi plăcea să corectez temele pentru acasă
Și mi-aduc aminte cu drag prima dată când am avut ocazia să fiu profesoară în clasa nouă de ziua profesorului. A fost wow pentru mine, așa de mult mi-a plăcut. Și ce sentiment ai trăit? Că ești cea care conduce o întreagă clasă sau? Că... Puțin un sentiment așa de superioritate. Superioritate, exact. Adică mi-a plăcut poziția în care eu mă aflam. Și acum, să fiu sinceră, îmi place când merg pe drum și copiii mici îmi zic bună ziua. Adică așa mă simt. Da. O persoană respectabilă. Mă simt matură. Apropo de maturitate, chiar dacă astăzi ești plecată de acasă, ești unul responsabil de multe lucruri, ți-ai dorit pentru clipă să te întorci în copilărie? Și dacă da, de ce? Da, mi-aș dori foarte mult să mă întorc în copilărie. Ce-ți lipsește acum? Și ai avut în copilărie, să mă ascund după poala mamei, să știu că atunci când ceva nu merge ok, eu să mă duc și să mă ascund după poala ei și nimic să nu mă... Protecția ei. Și acum, da, și acum mă simt protejată, doar că, dat fiind faptul că sunt în Galați și nu sunt acasă, nu mă simt atât de mult protejată. Adică așa, mai la distanță. Am înțeles. Și iată că ușor-ușor pășim către un alt capitol al vieții tale, de la copilărie, ușor-ușor la maturitate, la o adolescentă ambițioasă, cu noi scopuri și frumoase realizări. Vreau să-mi spui care au fost activitățile preferate ale tale din liceu, pe lângă faptul că învățai, ce îți mai plăcea să faci? În clasa 11-a, pe la sfârșitul clasei 11-a, am început câteva acte de voluntariat. Uh-huh. Acest voluntariat consider că, din nou, mi-a clădit caracterul. Îmi plăcea foarte mult să știu că pot să dau o mână de ajutor, să știu că pot face un bine și că pot aduce un zâmbet sau măcar și o lacrimă de fericire. Uh-huh. În ce constau aceste proiecte de voluntariat? Vorbește-ne... Așa, despre ele. Da. Aceste proiecte de voluntariat le desfășuram cu ajutorul bisericii din care sunt parte. Uh-huh. Constat în faptul că ne duceam la familii social vulnerabile și le duceam alimente, le duceam îmbrăcăminte și era uimitor să vezi că... Și te face să te gândești când vezi că ceva ce tu ai din abundență și alții nu au și se bucură pentru o bucată de pâine, se bucură pentru un pachet cu cereale și... M-a făcut să realizez și să mă gândesc că unii o duc mai rău și că eu trebuie să mă bucur de ceea ce este important, trebuie să mă bucur de ceea ce am și în același timp să îmi facă plăcere să fac bine, să îmi facă plăcere să împart cu oamenii din jurul meu, să fiu o persoană mai empatică. Când vorbeai despre lipsurile copilăriei, ți-a lipsit ceva în copilărie sau ai avut întotdeauna ceea ce era necesar pentru creșterea și dezvoltarea ta? Dat fiind faptul că am fost la țară, adică mereu au fost lipsuri. Da, au lipsit unele lucruri, dar știu sigur ce nu a lipsit dragostea din partea părinților și acest lucru este unul dintre cele mai importante. Exact, și cu siguranță acest lucru suplinea și restul lucrurilor care probabil nu erau așa cum, așa erau vremurile, așa era atunci. Vorbindu-mi despre aceste proiecte, vreau să-mi spui câteva calități pe care le-ai obținut prin prisma acestor proiecte și care te-au făcut, te-au dezvoltat pe tine ca personalitate. În primul rând, am devenit mai empatică și, adică mai tare mă sensibilizează greutățile oamenilor, dar devenind empatică, am devenit și mai puternică, pentru că eu sunt o fire foarte sensibilă și în momentul în care tu te duci la o familie și tu vezi condițiile de trai în care ei trăiesc, trebuie să fii tare, nu trebuie să plângi acolo în fața lor. Exact. Și de multe ori trebuia să înnăbuș lacrimile și să nu plâng în focul de acolo, da. Și sincer, uneori rămâneam traumată când vedeam că părinții distrug viețile copiilor din cauza alcoolului și din cauza viciilor lor, dar eu trebuia să fiu tare și cu un zâmbet pe buze să-i ajut. Și să le arăți că ei au de fapt tot ce își doresc. Da. Din păcate, există multe astfel de familii în Republica Moldova și, așa cum ai spus și tu, cauza e una care mai mult sau mai puțin ne afectează pe noi ca oameni. Ne afectează sufletul și sensibilitatea noastră deschide acolo o rană. Vreau să vorbești despre jurnalism. De ce jurnalism? De ce la Galați? Și... Cum ai luat această decizie? Pentru că totuși mi-ai spus mai devreme că au existat multe alte opțiuni.
O să fiu sinceră, jurnalismul nu a fost prima mea opțiune. Cum am mai spus, mi-am dorit să fiu profesoară de limbă și literatură română și în momentul în care am văzut că, din câte știu eu, la Galați nu se ofereau locuri pentru românii de pretutindeni și am zis, ok, dau la jurnalism, fac un curs de psihopedagogie și învârt eu cumva și văd cum fac să devin profesoară de limbă română. Așa. Apoi, când am intrat la jurnalism și am venit în prima zi la jurnalism, am văzut că deloc nu se aseamănă cu ce eu voiam. Eu atâtea știri trebuia să mănânc știrile pe pâine. Bună expresia, mâncăm știrile pe pâine. Da. Și, sincer, nu mi-a plăcut. Chiar am vrut să renunț la început. În primele luni am vrut să renunț și tot stăteam cu gândul ăsta că în prima jumătate de an a trecut așa de repede, doar pentru că eu mă gândeam cum să renunț, unde să mă duc, cum să fac. Și nici nu am simțit cum, puțin câte puțin, eu am devenit tot mai, această meserie mi-a venit tot mai plăcută inimii și am început să mă las așa mai moale și chiar să o accept, să văd că este ceva bun din Te vezi asta. O jurnalistă de succes? Da, acum da. Dacă mă întrebai aceasta cu câteva luni în urmă, era să zic că nu. De ce totuși Galați? De ce aici? În primul rând, Galați, pentru că este foarte aproape de casă. Sunt foarte aproape de casă și nici n-am vrut să mă duc mai departe de atât. Am dat și în alte orașe la admitere, am dat și mai departe, dar era gândul ăla, chiar dacă intru, nu mă duc. Adică eu vreau să fiu aproape de casă, vreau să fiu aproape de mama, nu vreau nimeni să-mi interzică mie să mă duc acasă, să văd ulița mea când vreau eu, să-mi văd casa cum vreau eu. Și de asta și-am ales Galați. Dacă vorbim despre jurnalism, ce ți s-a părut cel mai dificil în toată perioada asta, de la începutul semestrului? Să mă exprim ca lumea să mă înțeleagă, pentru că limbajul nostru, în Republica Moldova, nimeni nu cere de la noi să vorbim corect. Corect, gramatical, așa. Da. Și suntem și foarte rusificați și avem și rusisme în limbaj și dacă aceasta nu era o problemă când eram acasă, când am venit aici în România, eu trebuia să mă gândesc, ok, nu spui cuvântul ăsta, găsește altul care să-l înțeleagă lumea, pe care să-l înțeleagă lumea. Și acesta a fost cel mai dificil. Pentru că, nu știu, este altceva când vorbești inconștient, adică eu de la sine, limbajul vine da, de la sine. Și altceva când trebuie să îți impui ție ca să vorbești corect, aceasta poate fi și o barieră de limbaj, pentru că eu nu mă gândesc ce să vorbesc, mă gândesc cum să vorbesc ca lumea să mă înțeleagă. Și de asta... Cum ai depășit acest lucru în timp? Mai ai o problemă astăzi? Că da. Totuși vorbim, da? Da, mai am o problemă. Consider că din cauza faptului că, ok, la facultate vorbesc cu persoane din România, vorbesc românește, dar în camera de cămin, fetele sunt din Republica Moldova și respectiv vorbim... același limbaj și aceeași da. Formă de a comunica. Vorbim așa cum vorbim acasă și dacă la facultate câteva ore mă impun pe mine să vorbesc românește, la cămin îmi dau frâu liber și vorbesc cum vorbesc acasă. Te consideri o persoană comunicabilă? Da. Atâta timp cât persoana cu care comunic împarte aceleași valori și aceleași dorințe ca și mine. Adică eu să mă pot înțelege cu acea persoană, să nu avem niciun fel de bariere în comunicare. Adică, în primul rând, eu să înțeleg ce spune, în al doilea rând, din nou, ea să înțeleagă ce spunem și să fim prieteni, pentru că atunci când intervine sentimentul de ură, îți dai seama că nu poți comunica, nu poți purta o comunicare bună. Asertiv, așa e. Da. Îmi vorbeai mai devreme despre proiecte și mi-am amintit că știu că, că ai făcut un proiect de voluntariat legat de săpături arheologice. Da. Vorbește-ne despre el și cum a fost, ce impact a avut în Republica Moldova. Eu am ajuns acolo cu ajutorul fratelui meu, pentru că el a terminat facultatea de istorie și țin minte că într-o vară m-a întrebat, vrei și tu să vii cu noi? Adică, inițial, el mi-a spus că au nevoie de o fată să le facă mâncare acolo. Așa. Eu m-am gândit, ok, mă duc, fac niște mâncare acolo. Nu m-am gândit că o să fiu eu cu lopata acolo să-i ajut, să dau pământul. Vorbește-mi despre experiența asta, că știu că e una interesantă. Prima dată când m-am dus acolo, era în primul an, de fapt, când m-am dus acolo, nu era apă. Așa. Nu era apă și trebuia să, de fapt, băieții trebuiau să aducă apă de la fântână de fiecare dată. Și stăteam noi acolo și eram doar eu și o fată.
doar eu și o fată, că trebuia să facem mâncare la niște bărbați care toată ziua petreceau pe șantier. Vorbește acum despre niște localități din Republica Moldova? Sau da. Cum s-a desfășurat acest da, proiect? Da. Am fost 2 ani la rând în orașul Șoldănești, în satul Limăuții de Jos. Așa. O locație foarte frumoasă, pe lângă pădurea în care am săpat, am văzut și niște priveliști care pur și simplu îți taie respirația, niște priveliști așa de frumoase, în care pur și simplu te poți pierde și poți sta o zi întreagă doar privind cum vântul bate printre frunzele copacilor. Care era scopul acelui proiect? Să investigăm, să vedem ce se află în pământul moldovenesc, să vedem... Era vorba despre niște investigații arheologice, da? Da. Să vedem, adică să cunoaștem mai bine istoria acelui sat, să știm ce a trecut pe acolo, la ce a fost el spus. A fost un ceva foarte, foarte frumos și foarte deosebit pentru mine, pentru că nu mai făcusem până atunci nimic, nu mai plecasem atât de departe pentru o perioadă atât de lungă, fără mama. Așa, un alt impediment. Da. Și, adică, a fost foarte, foarte frumos. Chiar dacă au fost unele greutăți, consider că a fost o posibilitate de a lega niște relații de prietenie foarte frumoase, pentru că în momentul în care stai 2 săptămâni cu niște persoane, devii cel mai bun prieten. Și mai ales când ești așa. Despre istorie vorbeai la un moment dat. Ești pasionată și astăzi de istorie sau a fost așa o tradiție de familie? Pot să spun că a fost o tradiție de familie, doar că da, mi-a plăcut istoria, a fost una dintre opțiunile mele pentru facultate, doar că, nu știu, am vrut să văd, să înfrunt altceva, să văd cum este, să fac ceva nou și să văd dacă mă descurc, să văd dacă rezist, să văd cum este. Vorbeam de la început despre frica de necunoscut și iată exemplu viu. Și că vreau să mă înving. Ți-ai dorit asta. Cum a fost perioada acomodării aici? Totuși e o nouă etapă. Departe de casă, departe de familie și locul în care stai nu mai este numit acasă. Cum a fost această perioadă? Vorbesc aici de începutul tău la Galați. Din primul moment în care am călcat în România, am simțit că nu sunt acasă. Adică... Ce sentiment apropiat. Da, am simțit că nu sunt acasă. Mă uitam, oamenii nu erau cei pe care eu îi cunoșteam. Nu mai zâmbeau prietenii pe stradă. Nu le mai cunoșteam privirile, nu mai cunoșteam străzile, nu mai cunoșteam nimic. Știu că nici nu aveam internet și nici nu știam ce să fac, unde să mă duc, cum să-mi iau cămin, cum să ajung la facultate. Ba chiar în prima lună știam doar să ajung la facultate și la un magazin. Și atât. Pentru că nu voiam să mă aventurez undeva mai departe. Pentru că nu cunoșteam oamenii și mai pe urmă am observat că oamenii nu sunt răi. Am cunoscut oameni care m-au făcut să ajung până în punctul în care pot numi și Galațiul acasă acum. Acum pot numi România acasă pentru că am văzut oameni frumoși de care la început îmi era frică. Acum am ajuns să iubesc și au un loc aparte în inima mea. Despre perioada de acomodare vreau să-mi vorbești și despre cât de mult a durat ca să te simți aici ca acasă. Totuși lipsa familiei este un impediment. Îți dorești de multe ori să pleci acasă și să renunți să mai stai aici? Da. Mai ales în primele țări, mi era foarte greu, pentru că chiar dacă vorbeam cu mama și ea spunea că totul o să fie bine, că tu o să-ți faci prieteni, dar mie mi-era teamă că, în primul rând, că nu o să mă înțeleg cu colegele mele de cameră. Așa. Și mă gândeam că asta e cel mai rău. Dacă nu te înțelegi cu colega de cameră, viața ta e un coșmar tot timpul studenției. Așa. Și, dar apoi, pe parcurs, am văzut că, nu știu, că nu e așa de rău. Cred că mi-a luat cam o lună, dacă nu chiar două, pentru că în prima lună mă duceam în fiecare săptămână acasă. Se termina facultatea, fugeam acasă, veneam iar și... Avantajul e că ești aici aproape și atunci de fiecare dată poți merge acasă ori de câte ori sufletul îți cere să mergi pe ulițele satului. Despre prieteni aici la Galați, îți faci ușor prieteni oamenii necunoscuți? Nu știu ce să zic despre asta. De multe ori oamenii pe care ajung să-i cunosc și care acum sunt prieteni, mereu spun că atunci prima impresie când s-a uitat la mine credea că sunt o persoană rea. Și de multe ori am văzut chestia asta, că
Eu mă apăr cu privirea. Atunci când sunt în necunoscut, privirea mea este așa de om rău și încerc ca eu să mă protejez, ca oamenii să nu mă rănească. Și atunci când mă aflu într-un necunoscut, eu mă uit urât la toți oamenii pe care îi văd. Dar apoi, după o vorbă, după un pahar de vorbă, ca să zic așa, mă acomodez și mă deschid în fața persoanelor, pentru că de ce să trăiești dacă n-ai prieteni? Care a fost cel mai greu lucru de care nu te puteai despărți atunci când ai plecat de acasă? Dacă spun mama, deja e evident. Dar... Da, un alt lucru, că mama o consideră în familie și atunci de familie la toți a fost greu să mă despărțim. Da. Un lucru. Nu știu, probabil de felurile de mâncare. Așa. Atunci când am venit în România, mare mi-a fost surprinderea când am văzut că nu au brânzică glazurată. Cred că știi despre ce vorbești. Da. Am căutat zile întregi brânzică glazurată și nu puteam găsi. Am găsit ceva asemănător. Dar nu e același gust de acasă. Care totuși era o bucată de imitație, așa. Și da, deci asta mi-a fost cel mai greu să mă dispart, dar desigur și de bucătărea sa, mama, care îmi făcea mâncare de fiecare dată. Mi-a fost destul de greu ca eu să mă iau în mâini și să mă pun și eu să-mi fac mâncare, pentru că, așa, cât am fost acasă... Acum cât de des mergi acasă? A fost o perioadă, din câte știi, în care atunci când ne reîntorceam în România, trebuia să avem certificat... Da. Testul și certificatul și sincer m-am gândit că nu o să mă duc acasă o perioadă lungă de timp și adică mă obișnuisem cu ideea asta. Că ești departe și că totuși aici începi să-ți construiești propriul tău, propria ta zonă de confort. Da, propriul meu acasă. Da, și acum nu am mai fost din sărbătorile de iarnă, nu am mai fost, dar acum dacă s-a scos această restricție, să zic așa, probabil o să reîncep să mă duc din nou mai des acasă. Dar nu chiar așa de des, ca să mă desprind puțin câte puțin să mă desprind de acasă, pentru că acesta este doar începutul. Ai fost atât de mult protejată acasă încât despărțirea asta a durut. Deși sunt adolescenți care abia așteaptă să plece de acasă și să-și construiască propria lume și propria zonă de confort, iată că tu zici că a fost un pic mai greu. Și eu abia am așteptat să plec de acasă din clasa nouă. Când eram clasa nouă, nici nu am vrut să fac liceu din această cauză, că voiam să plec cât mai departe de acasă, să fiu independentă, să nu mă comande pe mine nimeni. Și știu că am vrut, eu trăiesc în sat și am vrut să mă duc la învățământ în raion, în raionul Capul, și să stau la cămin, să văd cum e viața de cămin. Și întâmplarea a făcut că nu am reușit să mă duc acolo și am fost nevoită până la urmă să mă duc la liceu. Și apoi, probabil că dacă eu reușeam atunci să mă duc la colegiu și să plec departe de casă, era să-mi fie mai ușor toată despărțirea aceasta, pentru că deja era să fiu învățată. Știm și noi că adolescența e atunci când vrei să pleci de acasă, când ești irascibil, când toată lumea ți se pare că îți vrea răul și vrei când, de fapt, lucrurile se întâmplă exact invers. Da. De ce România și nu Republica Moldova? Că totuși ai fi putut să rămâi în Chișinău. Da. Cred că a fost o încăpățânare de-a mea, în primul rând, pentru că atunci când a venit vorba despre studiile post-liceale, eu nici nu trecea, adică deloc nu voiam să rămân în Republica Moldova, din tăi din cauza unei încăpățânări, adică, dar apoi am realizat că am atâtea posibilități pe care eu nu le-am în Republica Moldova. Ai analizat avantajele unui program de studii în Republica Moldova și unul aici? Și ți-ai făcut după aia Adică, să fim serioși, România oferă atât de multe lucruri studenților basarabeni și românilor de pretutindeni, atâtea avantaje avem. Și vorbește-ne despre ele. Nu doar nouă. În primul rând, nu plătim căminul. Așa. Avem bursa de basarabean și diploma este recunoscută. Adică... E totuși... Da, ceva. Și mă gândeam, în cazul în care eu voi vrea să plec undeva mai departe și nu în Republica Moldova, eu doar dacă studiez în România voi avea posibilitatea să plec și să-mi fie recunoscută diploma. Uite că a trecut ceva timp, avem vreo câteva luni bune de când suntem aici. Vorbește-mi dacă regreți astăzi că ești în România și nu ai rămas în Republica Moldova. Nu, chiar deloc nu regret și nu am regretat nicio secundă. Chiar dacă am vrut să vin acasă,
Eu nu am vrut să vin acasă și să învăț în Moldova. Uh-huh. Eu voiam să fie învățământul online din România și să pot sta acasă, dar nici o clipă din viața mea nu m-am gândit la posibilitatea de a învăța în Republica Moldova și posibil mai mult din cauza încăpățânării și a ambiției. Acum, dacă aș studia mai amănunțit lucrurile, probabil aș fi de acord să studiez și în Republica Moldova, dar oricum nu atât de tare pe cât vreau în România. Cum sunt profesorii aici? Vorbește-mi despre perioada în care ai cunoscut profesorii și ce ai observat diferit în comportamentul acestora față de profesorii din Republica Moldova? Profesorii sunt altfel. În primul rând, ei nu te cunosc și nu merge toată treaba de cumătrie. Și asta mi-a plăcut pentru că ei nu te judecă, ca să spun așa, pentru cine ești, ci pentru ceea ce ești, pentru ce ești capabil. Și ei, adică, te studiază cum trebuie, te încurajează și țin minte că atunci când am venit în România, s-a dat un moment să ne prezentăm cine suntem și de ce suntem aici. Și în momentul în care spuneam că eu nu vreau aici, adică am primit o încurajare din partea profesorilor. Da, profesorii m-au încurajat și sunt altfel, sunt diferiți față de cei de la liceu, poate și din cauza faptului că este o diferență dintre liceu și facultate. Da. Dar pot să spun că sunt și diferiți față de cei din Republica Moldova. Adică, te-au tratat diferit doar pentru că ești din Basarabia? Nu, adică asta m-a mirat, de fapt, că profesorii de aici nu m-au tratat diferit și nu m-au tratat nicio secundă cu superioritate, dar din cauza faptului că sunt din Republica Moldova. M-au primit cu brațele deschise și acest lucru mi-a făcut mai ușoară acomodarea. Uh-huh. Există totuși un stereotip că atunci când studenții vin aici sunt tratați diferit pentru că sunt basarabeni și nu români de aici. De asta și te-am întrebat dacă a fost o perioadă grea și dacă ai simțit cumva un anumit comportament diferit sau un anumit comportament care te-a jignit într-un fel sau altul. Nu pot să spun aici, nu pot să vorbesc la general, da, pentru că această superioritate a unilor profesori doar din cauza faptului că suntem basarabeni depinde de personalitatea omului și nu și de felul cum se, etnia lui. Cum îi își respectă profesorul. Adică, la fel și în Republica Moldova, unii profesori s-ar putea considera superiori doar din simplu motiv că eu sunt de la țară și ei sunt de la oraș. Adică sunt pur și simplu așa, sunt unii oameni și oriunde te duce, mereu se va găsi o persoană care să te judece și să creadă mai superioară. Din fericire, încă nu am întâlnit așa persoane aici și mă bucur foarte mult. Ce dificultăți ai întâmpinat? Nu știu, vorbeai la un moment despre felul în care te exprimi. A existat un moment în care, nu știu, limba sau un anumit cuvânt ți-a provocat o situație absolut ciudată și te-ai simțit într-un fel doar pentru că nu știai să te exprimi? Da, aveam o plimbare și, spre mirarea mea, nu m-am simțit incomodă vorbind cu un profesor, ci vorbind cu un student, la fel ca și mine. Mm-hmm. Aveam o plimbare și nu știu cum s-a ajuns discuția la mâncare și la catlete. Așa. Și ea a început să-i vorbesc și el se uita așa la mine. Și eu încercam să-i zic și să-i lămuresc ce înseamnă asta, el nu mă înțelegea și eu m-am simțit așa că am zis, hai să schimbăm mai bine subiectul pentru că nu vreau eu să mă gândesc și a fost și mai jenant pentru că eu nu știam niciun sinonim sau nimic care eu aș putea înlocui cuvântul de catletă. Spune-le și telespectatorilor, nu știu ce înseamnă acest lucru. Nici acum nu știu sigur cum să vă spun. Știu doar că sunt perișoare, doar că băiatul apoi mi-a explicat că sunt perișoare care nu sunt rotunde, dar sunt o formă diferită. Ovală. Iată că sunt asemenea momente care ne fac viața frumoasă și ne fac își pun acolo amprenta în momentele frumoase pe care le petrecem în perioada în care învățăm. Ce îți lipsește acasă și ai aici? Ce îmi lipsește acasă? Da. Nu pot să spun. Da, probabil că studiile. Acasă îmi lipsesc studiile, dar dacă să vorbim despre lucruri materiale care sau lucruri care îmi lipsesc acasă, nu este un lucru de care eu să nu fi avut ocazia de a beneficia acasă. Adică... Și ce îți lipsește aici și ai acasă, în afară de familie, cu siguranță? În afară de familie, probabil că îmi lipsesc oamenii și... Adică se simte o diferență atunci când tu mergi prin oraș și tu auzi un
o persoană care vorbește cum vorbești tu, cu graiul tău moldovenesc, e mult mai, te simți acasă, poți să fii și la câteva sute de kilometri distanță de casă, dar tu atunci când auzi un om care vorbește cu graiul tău, tu te simți mult mai bine și acesta este lucrul care îmi lipsește și, desigur, și satul meu frumos. Sunt oamenii de aici diferiți de cei de acasă, din Republica Moldova? Inițial mi s-a părut că da, pentru că eu am așa, eu obișnuiesc atunci când merg pe drum, chiar și cu mască, să le zâmbesc oamenilor pe care nu-i cunosc. Pur și simplu să le zâmbesc pentru că știu că mie mi-ar face ziua mai bună dacă mi-ar zâmbi cineva. De unde vine această frumusețe a sufletului tău? Pentru că am observat asta de multe ori. Nu știu, pur și simplu cred că faptul că am locuit la sat și că acolo toți oamenii se cunosc între ei. Și o comunitate frumoasă în care se formează în satele din Republica. Da, și saluți pe fiecare și te știi cu fiecare și trebuie să zâmbești unui om. Și atunci când am venit în Galați, obișnuiam să le zâmbesc oamenilor și probabil asta lor li se pare ceva diferit, pentru că de multe ori nu-mi răspundeau la zâmbet și am crezut că oamenii sunt răi din cauza aceasta, că nu mi se răspundea mereu la zâmbetul meu. Dar apoi am întâlnit și oameni care îmi zâmbeau din nou, care îmi zâmbeau și mie și probabil am crezut că oamenii sunt diferiți pentru că, din nou, noi eram acasă și mi-am pus așa un fel de protecție. Scut de protecție și credeam că toată lumea îmi vrea răul, pentru că eram între necunoscuți și nu cunoșteam privirile pe care le întâlneam pe drum. Dar apoi am observat că oamenii din România sunt frumoși. Sunt niște oameni foarte frumoși și au un suflet frumos. Ce stereotipuri ai combătut în sufletul tău atunci când erai acasă și auzeai ceva lucruri despre românii de aici? Și atât în timp ai trăit această experiență și poate a fost momente în care ai zis că, uite, nu e așa cum spun cei de acasă. Da, probabil cu profesorii universitari. Atunci când eram acasă auzeam că ei sunt așa mai libertini și își permit multe și auzeam de fapt și că românii sunt superiori, se consideră superiori față studenților basarabeni. Da. Dar am fost uimită când am venit și am văzut că nimic nu era așa cum eu am pregătit. Colegii mei din România sunt foarte deschiși și sunt foarte primitori. Ne-au primit pe mine și pe restul colegilor mele și pe tine. Ne-au primit cu brațele deschise, pentru că nu toți oamenii sunt răi și până la urmă este o caracterizare generală și nu poate fi în funcție de fiecare, nu știu, țară sau fiecare popor. Pentru că sunt oameni, cu siguranță, care sunt la fel de prietenoși cum sunt oamenii de acasă. Vorbește-mi despre sărbătorile în familie, despre care este preferata ta și cum se manifestă toată ziua sărbătorii respective. În general, sărbătorile mele în familie, la mine în familie, sărbătoare înseamnă atunci când toți vin acasă. Când toți de peste tot vin acasă și nu mai contează nici serviciu, nu mai contează nimic. Toți sunt strânși acasă și toți iau masa. De obicei îmi place seara de Revelion. Atunci toți au vacanță și toți au mai mult timp și inițial, bunica era cea care ne strângea pe toți, absolut pe toți. Nu era sărbătoare în care bunica să nu ne cheme la ea. Era regulă și era strict. Sărbătoarea este la bunica. Așa e. Știi ce zice? Același sentiment l-am prins și eu o bună perioadă de timp. Apoi mama a rămas cea care să ne strângă pe toți, pe toți frații plecați peste tot. Nu contează unde ești plecat de sărbători, tu trebuie să fii acasă. Pentru că asta înseamnă sărbătorile pentru noi. Ce ai vrea să schimbi la tine astăzi? Sau ce calități ai vrea să documentești pe parcursul acestor ani frumoși de studii? Ce nu-ți place poate la tine astăzi? Iată. Aș vrea să am capacitatea de a mă exprima mai liber, pentru că de multe ori nu mă pot exprima din cauza faptului că mi-este frică că ceea ce vreau eu să spun este greșit. Și de multe ori știi și tu că se adeverește că ce credem noi este corect, doar că din cauza faptului că mi-este teamă, sunt o fire foarte timidă și mi-este teamă de eșec. Și din cauza temei acestea de eșec, eu mă limitez și prefer să tac. Acesta este lucrul pe care aș vrea să-l schimb la mine, să nu tac, să vorbesc. Atunci când am ceva de spus, să o spun. Pentru că atunci când greșesc, este singura modalitate de a mă învăța și de a ști mai multe, de a învăța.
Eu îți doresc să reușești să învingi această frică, să te lași dus așa de momentele interioarele sufletului tău și să depășești această barieră și cu siguranță de-a lungul timpului și facultatea de jurnalism sunt sigură că îți va oferi șansa asta de a te exprima liber și de a avea o comunicare eficientă de fiecare dată când îți vei dori. Dragi telespectatori, iată că ultima întrebare, așa cum v-am obișnuit de fiecare dată, este adresată tuturor invitaților mei, este aceeași, dar de fiecare dată are un răspuns diferit. Olivia, ce înseamnă pentru tine cuvântul acasă? Acasă este locul unde apa este mai bună, unde pâinea este mai rumenă, unde aerul este mai proaspăt și unde iarba este mai verde. Wow, ce frumos! Olivia, eu îți mulțumesc pentru această seară frumoasă, pentru că ai acceptat invitația mea și pentru că, iată, telespectatorii au aflat cine este Olivia și ce se ascunde în spatele acestui suflet frumos. Mulțumesc foarte mult de invitație. Mi-a făcut o plăcere imensă să mă aflu aici în seara aceasta cu tine, pentru că sper să le inspir telespectatorilor iubirea pe care eu o am pentru Basarabia și sper să aducem Basarabia acasă. Așa e. Dragi telespectatori, iată că aici încheiem această ediție, această seară frumoasă, alături de oameni și eroi ai Basarabiei, alături de cei care știu să vorbească despre Basarabia ca despre locul numit acasă. Eu sunt Madalina și vă aștept săptămâna viitoare tot aici, la Express TV, aducem Basarabia acasă. Locul unde ne așteaptă cei dragi este locul unde este numit acasă. Seară bună, dragilor! Denumirea limbii acestui popor, limba română!